Altor, după prima etapă în care am pierdut la Mihai Viteazu, o victorie lejeră contra celor de la Mihai Georgescu astăzi. Ai fost liniștit pe toată perioada partidei. Așa este, aveți perfectă dreptate. Important e că am avut atitudine față de primul joc. Și băieții au dat dovadă de caracter și până la urmă s-a văzut și efortul muncilor pe toată săptămâna pe care am parcurs-o până în acest moment. După rezultatele din prima etapă, parcă o să ne aștepte un sezon mult, mult mai echilibrat față de sezoanele precedente. Unde crezi că se va juca? Care sunt partidele pe care crezi că... Este prematur să vorbim. Cel puțin noi ne vedem de ce avem noi de lucrat în fiecare săptămână. Important e să reușim să creștem și copiii ăștia tineri, să reușim să facem o echipă care să se integreze mai ușor din toate punctele de vedere. Nouă ne lipsește, gândiți-vă că acum am adus 7-8 jucători și este, din punctul meu de vedere, cam prematur să vorbim de o promovare până când ei, mulți dintre ei, nu s-au mai înțeles de multă vreme. Vin de la 3 sau 4 echipe jucătorii. Deci este greu să ai acea omogenitate și... Săptămâna viitoare, deplasare cu pe terenul celor de la Sănătatea 2, obiectiv, victoria, nu? Noi, după cum știți, tot timpul spun, tot timpul vreau să câștig fiecare joc, indiferent de statutul nostru al echipei, dar vedeți că deja s-au schimbat datele, probleme, toată lumea te tratează altfel. Dacă nu ai atitudine, atunci poți să ai multe probleme.